Salut! Vrei să vinzi un imobil cât mai repede posibil cu un profit cât mai mare? Indiferent că ești agent imobiliar sau proprietar, poți aborda această problemă în diferite feluri, ca Dorel sau ca George. El este Dorel, se întâlnește zilnic cu mai mulți posibili clienți. Dar acest lucru e dificil când o casă este locuită. Iar fiecare deplasare până la imobil îl costă bani și timp prețios atât pe el cât și pe posibilul client. El este George, el gândește puțin diferit. Vrea un număr nelimitat de vizitatori în locuințele listate de el, dar nu vrea să-și piardă timpul cu întâlniri inutile. Așa că el folosește tururi virtuale interactive realizate de The Transylvanian Photographer. Să vedem cine ce are de câștigat în cazul unui tur virtual. Avantaje pentru agentul imobiliar. Te întâlnești doar cu acei clienți care au intenția reală de a finaliza tranzacția. Organizezi vizionări virtuale nelimitate de pe orice dispozitiv. Câștigi încrederea clienților oferind transparență fără zone sau unghiuri ascunse. Economisești timp prețios și reduci cheltuielile cu deplasările. Avantaje pentru proprietar. Câștigă vizibilitatea având un număr mult mai mare de vizionări. Este mulțumit că proprietatea lui este prezentată non-stop. Rămâne acasă, deși mulți cumpărători explorează proprietatea. Pregătește proprietatea pentru vizionare o singură dată, doar la realizarea turului. Avantaje pentru cumpărător. Poate explora în detaliu proprietatea de oriunde la orice oră. Decide mult mai rapid dacă acel imobil este potrivit pentru el, câștigă timp prețios pentru evitarea deplasărilor inutile, prezintă familiei și prietenilor viitoarea locuință prin accesarea unui link, intuitiv și simplu de folosit, nu necesită software special, nici echipament adițional, funcționează cu orice browser, pe telefon sau calculator.